În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, binecuvintează preacerunțe părinte ca să predic. Pentru rugăciunile Sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Preacinstiți părinți, iubiți credincioși, marea sărbătoare de astăzi, Sfânta Sărbătoare a Înălțării Sfântei Cruci a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, pe care a găsit-o împărăteasa Elena pe muntele Golgota, care a fost înălțată după Sinodul I Ecumenic de către Patriarhul Macarie, Sfântul Macarie, Patriarhul Ierusalimului. Este vorba de însemnătatea patimilor Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Noi am cinstit în săptămâna patimilor înainte de Sfintele Paști amintirea Sfintelor Patimi ale Mântuitorului nostru Iisus Hristos pentru noi și pentru noastră mântuire. Ne-am adus aminte de Sfintele Patimi și cu ocazia sărbătorii Sfinților Împărați Constantin și Elena pentru înălțarea Sfintei Cruci prin Sfânta Împărăteasă Elena. Și iată, această mare sărbătoare este pentru noi plină de învățăminte, dar mai ales de chemare. De chemare la cinstirea patimilor, Sfintelor Patimi ale Mântuitorului nostru Iisus Hristos prin Sfânta Sa Cruce, în vreme de libertate. Acest lucru este cel mai însemnat pentru noi, pentru că după mărturisirea credinței cele adevărate la Sinodul I Ecumenic, Sfânta Biserică a rânduit și cinstirea crucii și patimilor Mântuitorului nostru Iisus Hristos pentru noi și pentru noastră mântuire. Ca să ne arate că nu se poate păstra credința cea adevărată dacă nu cinstim Sfintele sale patimi, dacă nu ne aducem aminte de Sfânta sa cruce. Iată că strămoșii noștri, catedrala pe care au ridicat-o, au ridicat-o spre cinstirea împăraților Constantin și Elena, dar pentru înălțarea Sfintei Cruci, pentru cinstirea Sfintelor Patime ale Mântuitorului în vreme de libertate. Tocmai acest lucru este pentru noi atât de însemnat, că iată, această Sfântă Sărbătoare ne aduce aminte de evenimentul prin care Mântuitorul nostru Iisus Hristos a fost condamnat și a fost omorât. Este un eveniment care este precedat cu episodul Evangheliei convorbirii Mântuitorului cu Nicodim despre șarpele cel de aramă, cum spune Mântuitorul, care a fost înălțat de moști în pustie. Așa va fi înălțat și Fiul Omului, ca tot cel ce crede în El să nu mai moare, să aibă viață veșnică. Și apoi, după pomenirea, amintirea Sfintelor Patime ale Mântuitorului nostru Iisus Hristos în această sfântă zi, această sărbătoare este urmată de duminica de după înălțarea Sfintei Cruci, aceea a chemării la luarea crucii a oricărui credincios, a oricărui creștin, pentru ca credința cea adevărată și mântuitoare să se știe că nu se poate păstra ca și lumina fără taina Sfintei și de viață făcătoare cruci a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Iată, noi ne aducem aminte că prin Sfintele sale patimi Mântuitorul nostru Iisus Hristos a făcut dovada la înviere că El este viu, așa cum a spus Sfinților Săi ucenici înainte de Sfântă Învierea Sa, când a spus: Eu sunt viu și voi veți fi vii. Voi veți fi vii pentru că nu mă vedeți, pentru că ochii voștri sunt închiși. Veți fi vii pentru că Sfintele Patim vă vor deschide ochii să vedeți comoara ascunsă în viața mea. Să vedeți comoara ascunsă și anume ca un aur lămurit în foc. Iată care este marea taină și însemnătate a jertfei Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Deschiderea ochilor pentru a-L vedea pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos ca izvorul vieții în viața noastră pământească. Pentru ca noi să ne adăpăm de la acest izvor, căci iată,
Prin Sfintele Stare Patim, Mântuitorul a dovedit la înviere că moartea nu vine din pământ, că adevărul din pământ va răsări ca aur lămurit în foc și dreptatea din cer va privi ca o comoară ascunsă în țarina vieții Mântuitorului nostru Iisus Hristos, care ne-a învățat să ne rugăm să se facă voia lui Dumnezeu precum în cer, așa și pe pământ. Ca să facem voia lui Dumnezeu de acum înainte, nu trebuie să ne urcăm în cer, așa și pe pământ, așa cum ne-a învățat și ne-a slujit Mântuitorul nostru Iisus Hristos, pentru ca să ne îndrepteze inimile noastre. Iată, noi știm că Dumnezeu nu mai putea veni din cer, pentru că inimile noastre erau împietrite din cauza păcatelor noastre. Dumnezeu nu mai putea veni din cer. Dumnezeu a venit de sub picioarele noastre, Dumnezeu a venit de sub pământ. Mântuitorul nostru Iisus Hristos, Emanuel, Dumnezeu cu noi, a primit jertfa, a spălat picioarele noastre și a intrat sub pământ. Sub pământul cel sfânt, ca rogul cel aprins. Pentru ca să scoată din piept inimile noastre împietrite. Aceasta este marea taină pe care noi o știm simbolizată. Din vremea judecătorilor, când Manoie, dreptul Manoie, a primit făgăduința unui urmaș, și anume marele judecător Samson, de către un om care era de la Dumnezeu și care pe care Manoie nu știa că este Dumnezeu. Și l-a întrebat, care ți este numele? De ce întreb de numele meu? Este minunat să te cinstim la o masă. Eu voi sta cu voi la masă, dar nu voi mânca. Dar să-mi aduci o jertfă. Și Manoie i-a dus o jertfă. Și când fumul jertfii a început să urce la cer, acel om s-a ridicat pe fumul jertfii la cer și Manoie s-a aruncat cu fața la pământ. Am văzut pe Dumnezeu și o să murim. Și iată că Dumnezeu ne învață că numele Său este minunat, cum a spus lui Manoie, nu pentru că s-a înălțat la cer pe fumul jertfei. Numele Său este minunat pentru că este însă jertfa, ardere de tot, până în cele mai de jos ale pământului, acolo unde sunt mâinile Tatălui, în care Fiul și-a dat Duhul zicând, Părinte, în mâinile Tale încredințez Duhul meu. Cine este cel ce s-a suit? Zice Sfântul Pavel. Cine este cel ce s-a suit pe cruce ca să atragă la sine inimile zdrobite ale Sfinților Săi ucenici, rămași orfani, orfani de iubirea Sa care le-a fost răpită? Cine este cel ce s-a suit pe cruce zicând, de mă voi sui pe toți, îi voi atrage la mine, pentru că inimile lor zdrobite vor avea dorul acela dumnezeiesc după prezența mea, pentru care eu le-am făgăduit, nu vă voi lăsa orfani. Cine este cel ce s-a dus pe cruce, dacă nu cel ce s-a pogorât, până în cele mai de jos ale pământului, ca să scoată din piept inimile de piatră, ca să tămăduiască împietrirea inimilor, ca să durească inimi de carne, simțitoare, delicate, pe care să le umple cu îndelemnul bucuriei Sfintei Sale învieri. Iată că Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, este acela care este mielul lui Dumnezeu. Pe Sfânta Sa cruce este mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii ce se aruncă asupra Lui. Aceasta este marea taină care trebuie să o învățăm și acesta este sensul crucii. Că Mântuitorul nu atacă pe nimeni. Nu este nimeni dușman, dar toți dușmanii îl urăsc, se aruncă asupra Lui, căci întunericul urăște lumina. Iată, Mântuitorul nostru Iisus Hristos este pe Sfânta Sa cruce, mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii ce se aruncă asupra Lui. Dumnezeu Tatăl a tăiat de țelul cel îngrășat cu toate darurile Duhului Sfânt, cu înțelepciunea, al înțelegerii, al sfatului, al tăriei, cunoștinței, a bună credințe.
A temerii de Dumnezeu, care judecă nu după înfățișarea omului, nu după zvonurile din lume, ci după dreptatea aceea de la Dumnezeu, a luminii line, a Sfintei Slave, a Tatălui Ceresc, celui fără de moarte, sub Sfânta Sa Cruce. De aceea va spune Mântuitorul, nu pot eu să fac de la mine nimic. Judec precum aud. Și judecata mea este dreaptă, că nu caut voia mea, ci voia Tatălui meu, celui care m-a trimis și m-a îmbrăcat cu podoabele darurilor Duhului Sfânt. A binevoit Dumnezeu să lășuiască în el toată plinătatea Dumnezeirii după trup. În el sunt ascunse toate vestilii, înțelepciunii și ale cunoștinței. Prin harul lui Dumnezeu le-a gustat moartea pentru fiecare om, să vârșim prin sine însuși curățirea păcatelor noastre. Prin Duhul cel veșnic, iubitor și jertfelnic, s-a adus pe sine însuși jertfă fără prihană lui Dumnezeu, pentru ca sângele lui să curățească cugetele noastre de faptele cele moarte, pentru ca prin înviere noi să slujim Dumnezeului celui viu, prin venirea în sine, în lăuntru nostru, cu zdrobirea inimii și prin învierea Fiului risbitor din țara depărtată, vrăjmașă cu Dumnezeu. În Sion, cum am auzit că s-a făcut judecata împotriva Mântuitorului, în Sion, Mântuitorul însă este piatra cea neclintită și tare, care întăria luminii ei nu poate fi cuprinsă de întunericul din lume, și cel ce din lume va cădea peste ea se va zdrobi. Căci întunericul din lume, de deasupra staului oilor, urăște lumina din staul oilor, cele ale Tatălui, și o îngroapă în pământ. Dar în pământ, lumina, peste cine va cădea ea, îl va zdrobi. Pomul cunoștinței binului și răului, vrăjmaș cu Dumnezeu, de deasupra staului oilor, cele ale Tatălui, se aruncă asupra pomului vieții și îl îngroapă. Dar în pământ, pomul vieții smulge din rădăcini pomul cunoștinței binului și răului, cu tot cu moarte. Și prin Sfânta Sa Cruce, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, la înviere, desleagă pe oameni legăturile neghinei semănată cu cruzime demonică de către vrăjmașul Duhului Sfânt, ca să stăpânească, ca să scoată pe Dumnezeu din inimi și să stăpânească lumea în locul lui Dumnezeu cu armele întunericului poftelor cruzimii, care duc la moarte. La Sfânta Sa Jertfă, Mântuitorul nostru Iisus Hristos a mărturisit: acum stăpânitorul lumii acestea ce se aruncă asupra mea va fi aruncat afară, tocmai pentru că se aruncă asupra mea, va fi aruncat afară prin Sfânta Jertfă. Cum va preda cineva casa celui puternic din lume dacă nu îl va lega mai întâi? Prin Sfânta Jertfă, ca prin moarte să surpe pe cel ce are stăpânirea morții, adică pe diavolul, și să-i zbăvească pe toți cei câți cu frica morții erau supuși robiei toată viața lor. La Sfânta Sa Înviere, la Sfânta Sa Jertfă, Mântuitorul a mărturisit: acum stăpânitorul lumii acestea ce se aruncă asupra mea va fi aruncat afară prin Sfânta Jertfă. Căci când cel tare în această lume, pe care noi nu-l știm, dar e mai tare decât noi, când cel tare și înarmat fiind, cu armele întunericului, poftelor, cruzimii, își păzește curtea, își păzește curtea, cum a dovedit la ispitirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, care avea Duhul Sfânt și de care diavolul se temea. Avuțiile lui care duc la moarte sunt în pace, nimeni nu le deranjează, toți trăiesc după patimile trupului și toți mor. Dar iată, când unul mai tare decât el vine asupra lui și îl înfrânge, îi ia toate armele pe care se bizuia el, iar prăzile de la el le împartă. Cu cei puternici va împărți prada sa, scăpat din chinurile sufletului său. Mântuitorul nostru Iisus Hristos va vedea rodul ostenirilor sale și de mulțumire se va sătura că a semănat voia lui Dumnezeu în inimi care nu mai pot trăi fără Dumnezeu. Iată cât este de mare taina Sfintei Jertfe a Mântuitorului nostru Iisus Hristos, că a binevoit Dumnezeu să asculte suspinul celor ferecați, a care nu putea să facă nimic și care se ruga: Doamne, desparte-mă de oamenii acestei lumi, care și-au partea lor în viață, căci eu într-o dreptate mă vă arăta feții tale, mă sătura când se vă arăta slava ta. Iată că acest lucru îl mai spun ei cu o dorință.
să fie pedepsiți toți cei răi care îl asupresc pe el. Tu, Doamne, vei feri și ne vei păzi de neamul acesta în veac. Dar Dumnezeu a zis, am auzit ce au spus cei drepți. O carte de amintire s-a scris înaintea mea spre binele celor ce se tem de Domnul și care nădăjduiesc în ajutorul Lui și caută scăpare în numele Lui. Și vor fi cei ce se tem de Domnul pentru mine în ziua în care voi face judecată ca o avere a mea. Și voi avea îndurare de ei cum are un tată față de fiul său care îi slujește. Atunci veți vedea deosebirea dintre cel drept care face voia lui Dumnezeu și cel păcătos care îl răstignește pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Iată deosebirea cum s-a despărțit apele. Este vorba de această mare taină a Sfintei Cruci, care este bucurie pentru biruință și care este înfricoșare pentru păcate. La această atenție ne cheamă Sfânta Sărbătoare de astăzi. Iată, zice Mântuitorul, veți vedea deosebirea, căci jertfa Mântuitorului nostru Iisus Hristos este cea care ne ajută să înțelegem ajutorul lui Dumnezeu, căci moartea Lui înseamnă lumina pentru mintea noastră, pentru inima noastră și deschiderea ochilor asupra vieții Lui care este fără de moarte. A suferit Dumnezeu pentru ca să vedem viața Lui fără de moarte, pe care El a venit să ne-o dea nouă și suntem chemați să o împărtășim. Iată, mormântul Mântuitorului nostru Iisus Hristos este de la țara depărtată vrăjmașă cu Dumnezeu, a fiului risipitor, care a fost scos afară din staul oilor cu cele ale tatălui, pe deasupra, la lumea vrăjmașă cu Dumnezeu care răstignește pe Hristos. Nu răstignește pe Hristos din staul oilor și care a zis, iată, acum stăpânitorul lumii acestea vine și se aruncă asupra mea, dar de la mine nu are de luat nimic, decât atât că Mântuitorul, prin crucea sa, primește jertfa în moarte. Este vorba de taina aceea că în staul oilor cele ale Tatălui Mântuitorul nostru Iisus Hristos este mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii ce se aruncă asupra Lui. Adevărul vă va desleaga din legăturile neghine semănate cu curuzime demonică, decât de vrăjmașul Duhului Sfânt, care duc la moarte. Tot răsadul pe care l-a răsădit Tatăl meu se va smulge din rădăcini. Tot răsadul pe care nu l-a răsădit Tatăl meu, pofta trupului, pofta ochiului, trufia vieții care nu sunt de la Tatăl, ci sunt de la lumea aceasta, în care vrăjmașul Duhului Sfânt a semănat neghina poftelor cruzimii care duc la moarte. Se va smulge din rădăcini, căci prin Sfânta sa jertfă Mântuitorul sapă la rădăcina pomului, cu simbol al vieții noastre, sapă la rădăcina vieții noastre, sub pământ, sub picioarele noastre, sapă la rădăcina pomului și așteaptă roadele Duhului prin plinătatea și bucuria inimii noastre să împărtășim darul lui Dumnezeu și să ne împlinim viața noastră prin roadele Duhului. Iată că Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, este cel care are puterea aceasta de a sădi în inimile noastre, de a semăna în inimile noastre cele ale Tatălui. Pentru ca noi să devenim acești stejari ai dreptății. Prin roadele Duhului, prin faptele cele bune care sunt comori adunate în cer. De aceea chemarea este, nu iubiți lumea care a fost scos afară din staul oilor, cele ale Tatălui pe deasupra, la lumea vrăjmașă, cu Dumnezeu care răstignește pe Hristos din staul oilor. Nu iubiți lumea, că pofta trupului, pofta ochilor și trufia vieții nu sunt de la Tatăl. Sunt de la lumea aceasta, cum am zis. Este vorba de taina aceea în care lumea cu pofta ei piere în întunericul vrăjmaș cu Dumnezeu a cunoștinței binelui și răului, în latura și în umbra morții, de sub stăpânirea celui rău cu armele întunericului, poftele cruzimii care duc la moarte, de sub a cărui stăpânire ne-a răscumpărat
Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, prin Sfânta Sa jertfă, ne-a scos de sub stăpânirea întunericului, ne-a strămutat în împărăția Fiului iubirii Sale, ca cel întâi născut din morți, ca El să fie întâi în toate. La Betleem, Mântuitorul este pâinea cea spre ființă, mana cea cerească, mărturisită de îngeri păstorilor. Veți vedea ca semn un prunc înfășaș curtat în iesele. În Sion, Mântuitorul nostru este piatra cea neclintită și tare, care întărie luminii nu poate fi cuprinsă din întuneric în lume, care o îngroapă în pământ, dar pe care moartea nu o poate ține. De aceea, pe Sfânta Sa cruce, Mântuitorul nostru Iisus Hristos este șarpele cel de aramă. Față de șarpele care ne stăpânea pe noi, numai un alt șarpe al lui Dumnezeu ne putea izbăvi, ne putea scoate din legături. Șarpele cel de aramă, care prin Sfânta Sa jertfă prinde de coada morții pe șarpele morții, căruia la ispitire i-a zdrobit capul pe clenie cu limba bifurcată. Mântuitorul este pe Sfânta Sa cruce, șarpele cel de aramă înălțat de Moise în pustie, la care privim prin credință cei mușcați de șarpele morții. Domnul de vindecare cu medicamentul nemuririi, pregătit de Dumnezeu Tatăl. La învierea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, prin Sfânta Sa jertfă, prin Sfintele Sale patimi, din veninul șarpelui morții. Iată, noi suntem chemați să ne aducem aminte de această lucrare cu nume minunat al lui Dumnezeu, cum spunea lui Manoie, al lui Dumnezeu pentru noi și pentru noastră mântuire. Să ne aducem aminte că Dumnezeu pe doi din ucenicii Săi a chemat în mod deosebit. Pe Sfântul Petru, când îl sfătuia să nu meargă la Sfânta Jerfă, înapoi a mea Satanul, nu cu gestiile lui Dumnezeu, cele ale oamenilor. Și Mântuitorul spune, cel ce va vrea să-și scape sufletul său fugind de suferințe, de patim, de cruce, îl va pierde. Cel ce va pierde sufletul său pentru mine și pentru Evanghelie, pentru lumina Sfântei Evanghelie, culoarea cruce, îl va mântui. Iar Sfântului Andrei, Mântuitorul tot așa, după ce a intrat în Ierusalim, și după ce Mântuitorul era căutat de către prozeliți elini, deci păgâni, s-a dus la Sfântul Andrei și l-a rugat să spună Mântuitorul să-i primească ca să-i cinstească și ei slava cu care intratele în Ierusalim. Și atunci Mântuitorul a răspuns, acum a venit ceasul preamăririi Fiului Omului, dar bobul de grâu de nu va muri rămâne singur. Cel ce-și iubește sufletul său îl va pierde. Cel ce-și urăște sufletul său îl va câștiga. Chemare la fuga de slava lumii și la primirea răbdării și a suferințelor Mântuitorului nostru Iisus în viața noastră. Iată că noi avem rugăciunea aceea pe care o auzim atât de des. În chipul crucii Moise în munte, mâinile întinzându-și la înălțime, pe Amalec l-a biruit. Iar tu, Mântuitorule, palmele întinzându-și pe Sfânta Ta cruce, m-ai îmbrățișat, mântuindu-mă de robia vrăjmașului și a patimilor acestuia. Pentru aceea, cuvântule, ne-ai scos din gura șarpelui, pentru aceea, cuvântule, ne închinăm cinstitei crucii tale. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin.